vine costumul. Arătați-mi și mie. Nu se vede manșeta, cămășii. Păi nu se vede manșeta pentru că aveam ceasul ăsta de 100.000 la o mână. Dacă eu aș fi fost 0,1% misogin, mi s-ar fi șters definitiv și irrevocabil lucrul acesta. Am ajuns să iubesc foarte mult puterea unei femei și să cred că în foarte multe privințe femeia este mult mai puternică decât un bărbat. Păcat că e mai proastă. Zăpunarul și cu Geraldul s-au accidentat cumva acolo doi? Nu știu, mergeți cu mine acum în cabină și dacă aveți... Nu, dacă aveți puțin saliform, să le faceți un masaj, că te văd că ești mai plinuț așa. Să te pui un pic, să iei la masaj. Păi alo, ăsta Săpunarul joacă la echipa națională și cu Geraldo. Acum 3 zile trebuia să-ți bei berea în fața televizorului, să bucuri ce a făcut o echipă cu atâtea probleme la Viena, unde ne-au aplaudat peste 20.000 de spectatori. Atunci trebuia să spui. Așa, nu să fii ironic cu mine. Dacă ești ironic cu mine, înseamnă că, dar la greutatea care o ai, probabil dacă îți dau boroboața, te mușcă de bere, gata. Pe lobby. De ce l-a schimbat așa? Poftim? Pe lobby. Transpirase. Ce ceas aveți? Am un ceas destul de frumos. Frumos? Aveți gusturi? Da, e ieftin. Nu are, mă, e un ceas ieftin. Cât de ieftin poate să fie? Cât aș câștiga noastră și familia noastră, probabil în 2 beți. De ce ai vrut să furi? Merită pentru o pereche de blugi să ai problemele astea cu legea acum? Dă-l dracu și dă ambițios, mai zice ceva. Mi-a zis, mai taci, bă, dracu, din gură, după banc. Doman. Doman să fie atent la sticlele de... Să nu mai zic de ce. Ca, nu știu ce a citit ultima oară. Jitvei sau Codnari. Vine Doman. Mai taci, bă, dracu, din gură, că ai țipat-o meciul. Vă dați seama, domn, Doman. Că dacă intru la 45 de ani, dacă treci o dată de mine, îmi tai gâtul. Doman. Îmi tai gâtul dacă treci de mine odată. Cu inima sau cu ortopopii, cu ce... Pardon, scuze-mă. Am comis-o din nou, boxele să sară în aer când o dăm la stop. Să nu mai vină la stadion doar să mănânc semințe cu burtă anflată de bere și vină și înjură pe jucători. Înțelegi? Și am văzut și cazul și lui Luchid, că era și taică lui în tribună și le înjură oamenii de Măta, de tot. Crezi că asta e respect? Și ei zice că Timișoara e orașul cel mai cu minte, nu știu ce cum. Asta sunt oamenii așa face acum. Dă-le dracu. Hai, pistoi, eu de mamă înjur toată ziua, unde vreau, când vreau. Pe gratis. Eu nu te plătesc pentru asta. Eu sunt o femeie educată, mă, fraiere. Eu sunt o doamnă. Ce pula mea. Sunt genul de femeie pe care tu nu o să poți avea niciodată. Și știi de ce? Pentru că sunt perfectă. Eu sunt perfectă, iar tu un labagiu de căcați. Asta ești. Dar de ce vrei tu să te
te cerți cu cineva așa la început, dar că Cine se ceartă? Nu vezi că râdem? Râdem, glumim, nu ne certăm, vezi Doamne că are în ferește. continuare râdem, glumim. Știi? Da, tu crezi că Aia ea cu nu putea plătitul, să cred că facă știi. bani? Alo? Voce profundă așa. Zic, da. Florin Piersic? Zic să-mi giugiulești bărzoiul. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Spune, cât timp ține orgasmul tău? Habar n-am. Gândește-te. Păi tu să-mi zici. Fuck her right in the pussy! Instrumentul ăsta e așa de enervant. Alo? Alo? Aveți bere la rece? Poftim? Scoateți-o repede ca să nu se îmbolnăvească. Cianturia va bate pentru CFR. Cianturia, autorul unicului gol din acest an pentru CFR, tot după o fază fixă în meciul cu Viitorul, cum spuneam. Cianturia, față în față cu Veselovski. Deja golkiperul Universității a reușit să pareze o lovitură de 11 metri. Ce ți-a zis tata la telefon? Să-mi suci ăla. Aoleu, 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 ne amendează CNA-ul. Doamne, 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 vă rog frumos, doamnă. Tanti Bagmu. Good morning. Children, și voi cum îmi răspundeți? Good morning? Teacher, nu? Sau hello? What up? Cum ați ajuns în posesia lor? Cumpărându-le. Cu ce bani? Banii mei. 10 milioane de euro. Mai face un mare compromis. Nu știu, zic așa o sumă de asta, să vină unul să zică, frății, ia de aici banii ăștia să faci un compromis, ca să faci... Să cânti cu Moga. Chescu sau cu Moga, nu știu zic. Să-mi bag pula în ghesul într-o dată. Asta ca ceva așa. Mă piși pe el și îl bat când vrea mușchiul lui. Nu-și face cu Moga o piesă în momentul când o să vreau o pizdă pe refrenul. Chescu e pizda mea, ca să zici. Fuck 'em all, the world's full of cunts. I'm seeing red, must be my time of the month. Look, when I'm bitching, rant, they just shit their pants, so they fix a plan for when. În ritmul nostru și foarte bine. O piesă nouă? O piesă nouă. Cum e cu... 20 cm grup. Cum e cu Guess Who? Ce s-a întâmplat? Iar mă întreb de pizda aia, te rog frumos, lasă-mă în pace. Unde ți-e săniuța? Da, tati. Păi tati să dă cu săniuța și tu te dai cu punga? Da. Still Snoop Dogg and D.I. Guess who's back? Still. Procente. Muie, ți-am spus. Zis odată pe lună să... Câte trupe sunteți sau câți artiști? Câte trupe sau câte artiști sunteți seara asta? Noi? Câți cântați pe scenă? Cum ați angajat-o? Adică... Interviu cu mine, te rog. Tocmai ți-am enumerat acum 3 secunde că a cântat Andrei de la Megastar cu formația Papar, Paraziții și Fița de Vie. Următoarea întrebare este câte trupe cântă? 3 în pula mea! Nu ți l-am enumerat. Trouble on my mind. I got trouble on my mind.
este Asta noapte înseamnă păcătoasă România Televiziune. în Bounce. Tu nu poți să taci nici când nu te bagă cineva în seamă? Până acum m-ai Dar ție acuzat că chiar nu te nu-ți las să este vorbesc. rușine? Dar tu nu poți să taci nici Asta când înseamnă vorbește televiziune cineva în România. fără legătură cu tine. Dar nu am voie să vorbesc cu omul meu, sunt Vezi că obligată ai un să te microfon ascult pe pus tine? acolo. Ai la valieră, deci se aude de asta. M-ai acuzat până acum că nu știu ce zic, nu știu ce-ți fac. Poți să taci cât vorbesc orice alt subiect în afară de tine? Măcar din bun simț. Măcar că ești o doamnă de la Timișoara. Doamne ferește. Poți? Dragul meu, să-ți fie rușine. Hai, bâști.